Aici femeile se îmbracă așa cum își doresc, fiecare în funcție de personalitatea ei. Toate aceste persoane conviețuiesc în pace una lângă cealaltă, în înțelegere și în acceptare. Și cred că așa ar trebui să arate o lume mai bună. Nici nu am știut cât de mult ne-a lipsit primăvara până nu am regăsit-o sau ea ne-a regăsit pe noi. E un oraș complet distrus. Nu am văzut asta decât în Mosul. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru T1, pe nume Hans, am plecat în călătorie către est. Apasă butonul abonare și vino să descoperim împreună misterele Orientului Mijlociu. Salutare și bun venit în Turcia din nou. Într-o Turcie verde și familiară. Ne bucurăm tare mult să fim aici și după trecerea Irakului aveam nevoie de un spațiu care să fie așa ușor de călătorit, un spațiu în care să fie ușor să fii. Și Turcia reprezintă asta pentru noi, o țară care ne e dragă în același timp. Ne-am oprit în Mardin după ce am intrat în Turcia și am stat acolo câteva zile. Impropriu spus am stat, am avut destulă treabă. Am reușit să găsim un atelier unde am reparat Webasto, care numai în Iordania a decis să nu mai funcționeze. După care am mers la un camping unde am stat o zi și am spălat rufele. În același timp am revăzut Mardin, un oraș care ne e drag și pe care l-am găsit plin de viață. Uitasem cum e să fie muzică pe stradă, să fie oameni care să se exprime liber. Și ce vreau să spun cu lucrul acesta este faptul că în Arabia Saudită, de exemplu, una dintre cele mai conservatoare țări în care am fost, oamenii nu prea au așa multe opțiuni. Ce vreau să spun cu asta? Bărbații sunt îmbrăcați în dijdașa albe, femeile numai în abaia negre. Până și mașinile se conduce în 90% din cazuri o Toyota și până și mâncarea este tot așa, cu mai puține opțiuni. Orez cu carne, că e carne de cămilă, că e carne de pui, că e carne de vită, orez cu carne. Și dintr-o dată aici e diversitate. Aici ai o mulțime de feluri de mâncare pe care, bineînțeles, a trebuit să le încercăm, pentru că Turcia este și despre mâncare, în primul rând, pentru noi. Aici femeile se îmbracă așa cum își doresc, fiecare în funcție de personalitatea ei. Dacă vrea să aibă părul acoperit, îl are. Dacă vrea să poarte mulat și cu buricul gol, face lucrul acesta. Și ce ne-am dat noi seama acum, în a doua oară în Turcia, este că toate aceste persoane conviețuiesc în pace una lângă cealaltă, în înțelegere și în acceptare. Și cred că așa ar trebui să arate o lume mai bună. Deci da, ne bucurăm de diversitatea pe care ne oferă Turcia. Planul inițial era ca după ce intrăm în Turcia în scurt timp să mergem către Georgia, dar ne-am uitat pe prognoza meteo și am văzut că vremea în Georgia este încă destul de proastă, cu multe ploi și temperaturi scăzute. Am hotărât să mai amânăm puțin și să mai stăm o perioadă în Turcia. Cel puțin până
când vara se instalează mai bine în aceste două țări care sunt muntoase și da, nu ne place ploaia. În concluzie, încercăm să mai păcălim un pic. Rămânem în Turcia. Cred că zilele acestea vom definitiva un plan, un traseu, încotro să mergem în această scurtă perioadă din a doua ediție Turcia. Uitați ce loc frumos am găsit. Suntem în fața unui lac. Deasupra lui, de altfel, avem această priveliște minunată. Locul pare să fie destul de liniștit, nu se văd nici măcar urme de mașini. Acestea sunt scaunele nou cumpărate de la Decathlon. Astăzi le-am înlocuit pe cele vechi. Sunt mai confortabile, cu spătarul mai înalt. Ce frumos! N-am știut dacă o să putem ajunge până aici, așa cum vedeți, sunt multe pietre și iarbă și ne-am temut că Hans o să alunece, dar s-a comportat foarte bine. Am putut să ajungem fără probleme. Au fost ploi abundente aici în Turcia, peste tot am văzut pământul mustind de apă. Ne bucurăm că aici solul a fost cât de cât stabil și am putut să urcăm, pentru că e minunată priveliștea aceasta. Sperăm că avem parte și de vreme bună mâine, dacă locul e liniștit și putem sta aici fără probleme la noapte, poate rămânem și mâine. Facem prăjitura noastră obișnuită cu mere, crumble pie cu mere, pentru mâine de dimineață. Și mă gândeam acum că în timp ce eram în Irak, pe drum, mi-am fi dorit un loc liniștit și curat și verde. Cel puțin eu mi-aș fi dorit lucrul acesta. I-am spus lui Claudiu în timp ce eram în Bagdad, în smogul acela și în praf și zgomot și urât în jurul nostru. I-am zis, mi-aș dori să fiu acum într-un loc curat, liniștit și verde. Și el a glumit, a zis, vrei să mergem în Elveția? Uite că l-am găsit aici, locul acesta e perfect. Așa, exact așa mi se pare. Parcă ar fi o mică Elveție. Gata prăjitura, urmează să meargă la cuptor și mâine dimineața va fi delicioasă. Am spus greșit mai devreme, ce vedeți în spatele meu este râul Eufrat, nu este un lac. Același râu Eufrat pe care noi l-am văzut în toată splendoarea lui și la Halfeti, dacă vă amintiți de Old Halfeti și de moscheea scufundată. Stăm aici fascinați de frumusețea acestui loc. Chiar dacă e un pic înnorat astăzi, e totuși atât de frumos, e atât de bine să fii în natură și nici nu am știut cât de mult ne-a lipsit primăvara până nu am regăsit-o sau ea ne-a regăsit pe noi. E atât de minunat anotimpul acesta de speranță, de explozie a vieții. Și am observat lucrul acesta și data trecută când am fost în Turcia și acum ne-a revenit în minte câtă apă are țara aceasta. Venind din Arabia Saudită, care e atât de uscată,
mi se pare că, nu știu, Turcia parcă e binecuvântată și alte țări ca Turcia care au izvoare, râuri, apă suficientă. Și ne întrebam ce-i oare mai important, să ai petrol și să nu ai apă deloc sau să ai apă și să n-ai petrol? Grea întrebare, nu? Pentru noi primăvara asta a venit cumva invers. Din vară ne-am trezit în primăvară și parcă cumva ciclul nu e încheiat, a lipsit iarna. A fost un an foarte interesant sau o iarnă foarte interesantă pentru noi. Bună dimineața! E timpul să mergem. După 2 zile petrecute aici, suntem mai odihniți. Claudiu verifică uleiul. Toate bune? O să mergem către un loc care e foarte special, pe care l-am ratat anul trecut, dar ne-am propus anul acesta să vedem cât mai multe din Turcia, așa că astăzi mergem către un loc deosebit și mai trebuie să mai punem și apă. Schimbare de plan. Ar fi trebuit să mergem la Nemrut-Taghi, complexul statuar, celebru complex statuar de la Nemrut-Taghi, numai că jumătate din munte era învăluit în ceață și am hotărât să o lăsăm poate pe data viitoare. N-am fi văzut nimic, nici panorama și nici statuile. Așa că ne îndreptăm către Gaziantep. Am mai fost la Gaziantep și anul trecut, dar cu toate astea o să mai mergem și acum. Avem nevoie să stăm în camping și să mai curățăm un pic pe Hans, să mai spălăm niște rufe. Da, ce este? Tot ce spui că ai mai spălat rufe, multe rufe. Am multe rufe, da. Păi că oricum cărăm prea multe haine după noi. S-au scumpit unele lucruri în Turcia, cum ar fi acest serviciu de spălat rufe. Anul trecut era 2-3 euro o mașină, acum ni s-au cerut și 10 euro, așa că preferăm să spălăm prin campinguri. De asemenea, lira a mai scăzut, euro anul trecut era 18 euro, acum este 21,12, dar motorina e mai ieftină. Când am plecat noi am luat motorină cu 25-27 de lire, acum este chiar și 19 lire am văzut cel mai ieftin, având în vedere că euro e 21 de lire. Dacă facem socoteala e chiar mai puțin de 1 euro, ceea ce e bine pentru noi pentru că Turcia e mare și cei mai mulți bani aici se vor duce pe motorină. Am intrat în Adiaman, unul din orașele care a fost puternic lovit de cutremur în iarnă și zâmbetul nostru a dispărut de pe buze. E un oraș complet distrus, nu am văzut asta decât în Mosul. Pe drumul pe care mergem noi nu mai e niciun bloc care să fie întreg sau dacă au mai rămas în picioare sunt toate dezafectate, nu mai sunt locuitori pentru că probabil sunt un pericol. E înfiorător. Nu am cuvinte. Nu înțeleg cum s-a putut întâmpla asta, sincer. Și vreau să mă gândesc ce durere a fost acolo și este în continuare la oamenii aceștia care acum văd că trăiesc în containere și în corturi. E de neimaginat. Seamănă foarte
foarte tare cu un oraș bombardat, seamănă cu Mosul și sincer nu ar fi trebuit să aibă această comparație. Ce pot spune? Aici este campingul de la Gaziantep. Toate rulotele acestea pe care le vedeți aici sunt ale turcilor care fie au avut probleme cu casele la cutremur, fie le e frică să stea în propriile lor case. Aici suntem noi. A fost despre curățenie zilele acestea și cam atât. De aici mergem mai departe. Sperăm noi către mare. Să ne luăm un Adana kebab, un kebab de vită, simplu așa, și cu airan se mănâncă. Airanul ăsta e uneori subțire și sărat, nu? Un pic sărat. Foarte subțire. Foarte subțire, da. Bun, ce mâncăm noi azi? 2 euro jumate, 4 euro jumate. 4 euro jumate, 2 Adana kebab. Bună dimineața! De la Marea Mediterană am schimbat drumurile de interior cu drumurile de la mare, pentru că aici vremea e mult mai bună. Încă e primăvară timpurie în Turcia și nu e foarte, foarte cald, dar aici a fost chiar foarte bine. Suntem pe plaja aceasta de câteva zile. Acum nu mai e foarte aglomerată, dar în weekendul de 1 mai pe care îl sărbătoresc și turcii și ei au sărbătoare națională, aici a fost foarte, foarte aglomerat. Au plecat, au lăsat și un pic de mizerie, am curățat și noi, au mai curățat și alți turci, ceea ce e un lucru îmbucurător, pentru că în sfârșit vedem că se întâmplă ceva în direcția asta și în Turcia. Mai încep să mai curățe mizeria. Astăzi vreau să dau blaturile noastre de lemn masiv cu acest ulei pe care l-am cumpărat de la Ikea. E un ulei de întreținere pe care îl recomandă ei, de altfel cred că e singurul lor produs. Și am mai dat odată blaturile, numai că ar fi trebuit să o facem mai des. O să facem astăzi și o să vă arăt și vouă cum. Nu e greu. După aceea o să arate mai bine, zicem noi. Curățăm blaturile. Continuăm cu blatul următor. Și după ce vom termina de aplicat de toate blaturile, o să trebuiască să lăsăm 20 de minute să pătrundă în blat și apoi se șterge excesul cu o bucată de material moale.
Se simte foarte nete de acum la mână. Singurul dezavantaj al acestui ulei este faptul că miroase. Miroase destul de puternic și durează un pic până când se duce mirosul, dar până pe seară ar trebui să nu mai miroase, să fie ok. Astăzi suntem în căutare de plaje sălbatice, mai sălbatice decât cea de la care am plecat de dimineață, și foarte frumos țărmul. Către Alania mergem. Haideți să vă arăt plaja aceasta, din păcate inaccesibilă, dar așa ca să vă faceți o idee cam cât de frumos e țărmul Mării Mediteraneene. Știați lucrul acesta, suntem absolut îndrăgostiți de Mediterana și avem de ce, ia uitați-vă. Cum vi se pare? Și în jur păduri de pini. E atât de frumos. Aici nu putem ajunge, dar o să mai căutăm. Am oprit să mâncăm niște pide. Arată foarte bine, să vedem dacă sunt și gustoase. Bună! Nu ne-am putut abține și ne-am luat și un cânefe. N-am mai mâncat de mult cânefe. Zici că e bun? E bun, e bun. Iată, ne ajungi. A fost un drum lung, deși n-am făcut decât 100 de kilometri. Ne-am tot oprit, am cumpărat de mâncare, am pus apă, în fine, ne-a luat până după masă. Locul acesta e foarte liniștit, se coboară pe acolo, pe sus. Acela ce vedeți deasupra lui Hans e drumul pe care am venit noi. Nu-i nimic aici amenajat. Sunt niște culturi de măslini și în rest
plajă doar pentru noi. Ce vedeți acolo în depărtare sunt sere. Zona aceasta e foarte cunoscută pentru sere de legume și bananieri. Astea se cresc aici. Acesta a fost episodul de astăzi, un carusel de emoții. Nostalgici după plecarea din zona arabă, bucuroși de revederea Turciei și a primăverii, îndurerați și empatici când am ajuns în zona devastată de cutremur și recunoscători la întâlnirea cu Mediterana, căci ne-a lipsit atât de mult. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare